salariul minim brut va fi majorat de la 1 ianuarie 2019. Guvernul a renunțat însă la salariul minim diferențiat pentru angajații cu minim 15 ani vechime. Măsura fusese anunțată luna trecută când executivul a introdus în codul muncii noțiunea de salariu minim diferențiat. În final, de salariul minim diferențiat vor beneficia doar cei cu studii superioare. Majorarea salariului de bază minim brut pe țară, garantat în plată la 2080 de lei, reprezintă o creștere de 9,47%, iar nivelul de 2350 de lei aplicat pentru personalul cu studii superioare și o vechime în muncă de cel puțin un an reprezintă o creștere de 23,68%. Premierul Dăncilă a dat asigurări în ședința de guvern că nu vor fi înghețate veniturile bugetarilor. Salariile din sistemul bugetar vor continua să crească potrivit legii salarizării unitare adoptată de Parlament. Construcția bugetului pentru anul viitor are în vedere creșterea salariilor în sistemul public, cât și veniturile pensionarilor, așa cum este stabilit în legea pensiilor. Cu alte cuvinte, salariile și pensiile nu vor fi înghețate, ci vor crește. Angajații de la stat vor beneficia și în următorii 2 ani de vouchere de vacanță, în valoare de 1450 de lei. În urma majorărilor anunțate, venitul minim net ar urma să ajungă la 1263 de lei, respectiv 1413 lei pentru cei cu studii superioare. Potrivit datelor statistice, în România 46% dintre angajați sunt plătiți cu salariul minim pe economie.